Salutare, termenul și prin v-am regăsit la al doilea episod. Acum Răzvi, prietenul meu, nu mai este nici pe Skype, nici nu la mine, nici eu nu sunt la el. Foarte mare prostie aici. El zice că nu, că stă până la 9, până la 8 și după aia, na, când nici nu toată ziua. Prostie. What the fuck? Oh. Ce prostie. Îți dai seama că eu mereu pot să urc aici. Stai, că vreau să văd ceva. Bă, deci stai tu un pic, nene. Eu ești după ea, că nu mai am ce faci. Uite, fac rău. Mai știu, nici n-am scris chiar așa bine, dar nu știu pe ce tot dau, dar dau pe ceva. Ce n-ai? Da, mi-au Xbox. Să-mi iau eu Xbox, numai ca să-mi iau eu prostiile alea. Doamne, ce... Poți să l-am făcut, mă, nene. Și acum am murit. Da, mă, sper. Aici și... Nu știu, mă, ce tot fac, dar nu mai știu nici mapa. Nici să sar, nu mai știu. Dar, nu, las că mai am când m-a fost ajutat. Nu știu, mi-am... Oh. Tinge-te! Că ăla de patul meu. Nu mai știu, nu mai spun la parcurs deloc. Sper că să ajungem măcar la 50 de abonați. Eu i-am uitat să-i pun și canalul lor azi în descriere, dar nu-i bai. Să le pun eu imediat. Bă. Ce n-ai bă să joc? Ce pui mei e asta? Da, eu mi-am schimbat skin-ul. Hai de pui mei. Ce retardat. Deci lasă așa numai ca să piși. Ce naiba e asta? Păi uitați. Ce mapă? Să găsești butoane. Butoane butonele. Butoane butonele. Eu cred că l-am văzut. Mi s-a părut. Nu știu ce e cu tutorialul ăsta. Nu e niciun buton. Nu e cu butoane, mă. Păi, bă, n-are cum. Fii atent că mă uit eu aici așa. Dar nu-i mă nimic. Da, mai taci mă din gură. Da, nimic. Ce n-ai, bă?
ce Deci eu trebuia doar să sar pe copacul ăsta. Să-mi iau doar și să mă urc. Dacă nu, să prind. Bă, ăsta tot după mine vine. Ce ai, mă? Așa. Te-am și omorât. Că ai fost prea tâmpit. Da, bă. Fac așa cumva. Așa. Ca să știu că dacă mor, am drum. Chiar dacă. Stai un pic. Oh my god. O durează. Oh, bun. Și ce-mi place asta? What the fuck? Bă, dar cum am căzut, mă? Nu știu. Că nu mai cad